Salutare toată lumea și bine v-am regăsit la un nou episod din un clip informativ ca să vă mulțumesc pentru cei 10 abonați. Da, frate, vă mulțumesc din suflet pentru acești 10 abonați, înseamnă foarte mult și așa o să ajungem tot mai departe, tot mai departe. Și vă mulțumesc pentru acei 10 abonați pe care i-am făcut cu ajutorul vostru. Fără voi nu aș mai posta dacă n-ar mai fiți voi. Mă motivați să continui aceste serii de Minecraft. Și da, vă mulțumesc din tot sufletul că faceți asta, că mă susțineți, vă abonați. Și da, vă mulțumesc din tot sufletelul meu ăla mic. I-am fost The Kill cu Gaming. Sper că v-a plăcut. Și da, vă mulțumesc pentru cei 10 abonați și ne vedem la următorul clip.